doamnă ajută, bine ați venit. Și să-i mai întâlnim o dată cu aplauze. Stimate domnule primar, dragi noștri credincioși, dragi cerni și părinți, iată s-a împlinit o dorință noastră să avem aici, în parohia noastră, o corală deosebită, și anume Corala Armonia. Mulțumim Bunului Dumnezeu că avem un primar credincios și care și-a dorit din toată inima să aibă în satul natal și în biserica unde a fost botezat, unde a fost, iată, creștinat. Și este o bucurie atât pentru domnul primar, cât mai ales pentru noi toți, că înainte de Crăciun avem un moment deosebit sufletesc, un moment de suflet care va înmuia inimile tuturor și mai ales va pregăti inimile tuturor acest eveniment pentru marea sărbătoare a nașterii Mântuitorului Iisus Hristos. Vă mulțumim din suflet, mulțumim tuturor care s-au slăbit să organizeze atât de frumos, mulțumim Părintului Protoierului Ioan Bărgăvan din protocopiatul nostru, că iată împreună cu domnul primar au organizat în comuna noastră 3 concerte într-o singură zi la 3 parohii, la 3 biserici. Le mulțumim tuturor organizatorilor și mulțumim Bunului Dumnezeu pentru toate și felicităm încă o dată prezența dumneavoastră în parohia noastră. Frumos cuvânt și cald al Părintelui Paroh Lucian Dumitru Bartolomei, în această zi deosebită pentru comunitatea dumneavoastră. Nu să prelungesc prea mult așteptarea, mă fac mesagerul în altra Sfințitului Părinte Ioachim, prin rugămintea Părintelui Protoierul Ioan Gărgăoanu, care urmează să ajungă și el în mijlocul dumneavoastră. Pot să numesc concertele de astăzi sub rimă sau sub un catred. Un erat inspirat, un protopop dedicat și un primar implicat. Au reușit să aducă protopopul adoptean pentru dumneavoastră armonia de 3 ori. Adică noi știm că ce e întreit e sfânt, că noi credem în Sfânta Treime. Bine, acum într-un colind trebuie să spunea Dumnezeu Preasfântul colindând pământul, a vrut să nu mai fie potop și urgie. El făcu lumină blândă și senină, și-și trimise Fiul să alunge pustiul. Încă de înainte de crearea omului, când Duhul Domnului, citim la facere, se purta deasupra apelor, toată lucrarea lui Dumnezeu putem să numim un colind. Un colind până la crearea omului și un colind după căderea omului pentru recuperarea lui. De aceea poporul român, un popor încreștinat de Sfântul Apostol Andrei și Sfântul Apostol Filip, prin predica lor undeva la gurile Dunării, de acolo de unde vin acești minunați interpreți ai Duhului Dumnezeu și prin colind, preot, sacerdos, majoritatea, oameni care țin Sfântul Trup la fiecare dumnezească liturghie în mână, spuneam de la începutul rând că colindul a pătruns pe meleagurile noastre cu responsabilitate și cu maturitate duhovnicească și a știut să treacă prin diverse stări și prin diverse locuri, aducând cultura Duhului Sfânt și credința în Dumnezeu, dar mai ales vestind acest eveniment fantastic al nașterii Mântuitorului Hristos întrupat în pântecele Fecioarei Maria de la Duhul Sfânt. Colindul s-a regăsit în istorie, auzit de multe ori la poartă la Ștefan Vodă. S-a regăsit în actualitatea și viața bisericii, la poartă la Țarigrad, arătând că de la Constantinopol, practic, domnii Moldovei și țării românești preluau tomosurile prin care bisericile deveneau autocefale și recunoscute de Constantinopol. A trecut mai apoi prin durerea multor provincii care nu au fost parte a țării mamă sute de ani, cum ar fi colindul care ne încântă pe versurile lui Octavian Goga. La casa de om sărac s-a lăptat făina în sat și n-avem să-ți dăm colac Moș Crăciun. Pentru că noi slujim slujba statului, oastea împăratului și țarina bogatului. Colindul a trecut mai apoi, mai recent, și prin experiența carcerală, prin fenomenul reeducării de la Pitești, de la Târgovnă, de la Sighet, de la Aiud, au ieșit capodopere precum cele ale lui Radu Gil sau Vasile Voiculescu, pe care îl interpretează frumos Părintele Doru Emanuel Bandazi
când vorbește de coliba cea întunecată. Deci colindul neaparținut, este bimilenar și l-a trăit fiecare comunitate prin experiența ei, dar cu un singur crez. Acela că nașterea Domnului Iisus Hristos, de fiecare dată reactualizată, aduce lumină și serenitate în sufletele noastre. Închei prin câteva versuri pe care nu am prea simțit pe Părintele Iachim, le-a așezat și în pastorala de Crăciun de anul acesta, referindu-se în mod specific la mediul rural, de aceste tradiții ale colindului s-au păstrat cu sfințenie. De spune așa, îmi amintesc la noi în sat, era un obicei curat, de toți copiii așteptați și cu sfințenie păstrat. Era colindul sfânt și bun, cântat în seara de ajun pentru ziua lui Crăciun. De aceea, pentru a odia acest colind sfânt și bun, îmi revine onoarea de a-l invita în scenă pe Părintele Profesor, Arhidiaconul Ion Iulian Dumitru, dirijorul acestei excepționale curare. Aplauze! Lăsăm cu bagheta pentru un număr de magie duhovnicească în fața dumneavoastră. La mulți ani și buni viți, nu știu. Oh,
dong, ding dong, ding dong, ding ding dong, ding dong, ding dong. Hallelujah, Lord.
Thank you.
har și vine de la tine. Oh.
Oh,
și întindă, Domn, case mele, Domn, își mai des pe dealoate. Thank you.
desfila. Nimeni, nimeni, nu a avut.
Thank you.
inima când ați avut o bucurie atât de mare de sărbătorile acestea. Suflet de la suflet am primit colinda dumneavoastră. Aș îndrăzni, dacă îmi permite, Părintele Emilian, care este dirijorul acestei corale minunate, deosebite, extraordinare. Dacă permite timpul și poate, noi am pregătit pentru fiecare membru al corale din partea parohiei noastre câte un mic dar, pentru că dar din dar se face rai. Și invităm din nou, s-au grăbit să vă invităm, vă rugăm frumos. Încă o dată vă mulțumim frumos, îl rugăm pe domnul primar, pentru care este fiul al satului acestuia și conducătorul comunității noastre, să ne spună un cuvânt frumos. Da. Preacucernice Părinte Protector, preacucernici părinți, onorată asistență, încerc scuze faptul că mă grăbesc, la ora 15 am ședința Consiliului Local pentru Sfântul Regi de Urgență. Poate ați studiat un pic despre corala Armonia de la Constanța, dar câteva copii de colega să vă spun eu, în calitate de reprezentant al comunității, dumneavoastră nu sunt pentru prima dată aici la noi în Comuna Dofteana. Mi-am dorit eu personal, pentru că la rândul meu am fost invitat de alte oficialități în alte localități unde i-am văzut și am gândit că și Dofteana merită ca această corală Armonia să fie prezentă aici. Acum 2 ani a fost la Dofteana 1, la Părintele David Isache, tot acum 2 ani a fost la Biserica din satul Bucuieți și atunci, la acel moment, am promis că își voi aduce corala celălaltă. De aici, dumneavoastră, împreună cu mine, dar eu voi ajunge mai târziu la masă, vor merge cu noi, după care la Dofteana 2 și apoi vom încheia la orele 18 la Bucuieți. Așa cum îi vedeți dumneavoastră, sunt 20 la număr, au venit săracii de la Făgăraș, au avut aseară spectacol la Făgăraș. După orele 1 astă noapte au venit, noi am primit cu mare drag, i-am cazat, așa cum am putut în condițiile noastre din Dofteana. I-am servit cu bucățelele noastre, așa de pâniță, din localitatea noastră, culinare și nu numai, am avut dezlegare de la Părintele Protopop de pește, de o ciorbă de pește și așa mai departe, un rachiu, un vin din zona noastră care se face aici. Vreau să vă informez că și dumneavoastră sunt premiați la nivel mondial. Deci în Statele Unite ale Americii au luat câteva medalii de aur și nu numai. Sunt considerați fiind pe primul loc în tot mapa mond, în lume, alții ca dumneavoastră nu sunt, întrucât au participat împreună cu peste 300 sau 320 de coruri, așa cum îi vedeți și dumneavoastră, dintre care ei au luat premiul întâi și mai multe medalii de aur. Eu, în calitate de reprezentant al comunității din Dofteana, nu vă mai spun celelalte. Indiferent cât ar fi costat, i-am adus cu tot cu ceea ce a implicat. Toate cheltuielile unității administrative teritoriale sunt aproximativ de 40.000 de lei, adică 400 de milioane. Cântă în 3 biserici, plus celelalte probleme cu organizare. Nu mă uit la așa ceva, pentru că dumneavoastră au venit pentru prima dată în biserica din Larga să vestească nașterea Domnului nostru Iisus Hristos. Pentru asta le mulțumesc faptul că au venit. Care să le ducă la familie dumnealor, pentru că ei sunt studenți, sunt preoți, așa cum îi prezint eu, și vă recomand să studiați pe internet cine sunt și de unde vin. Sunt în Constanța, sub directa, zic așa, îndrumare și oblăduire a Înaltea Sfințitului Teodosie, pe care îl vedeți la toate posturile de televiziune, chiar dacă mai critică alții, dar dumnealui are fruntea sus și merge înainte. Vă mulțumesc că ați venit în număr atât de mare și să sperăm că nu mai fi de tot prima dată. Vă mulțumesc! Mister Dincioși, în aplauzele dumneavoastră, încă o dată oferim un buchet de flori și o icoană și dirijorul domnului Părintele Emilian.
faceți plată pentru colinda cea frumoasă. Domnul primar, le mulțumim încă o dată că au cântat minunat și așa să trăiți frumos în Hristos, să colindați nașterea Domnului în fiecare an, tot cu atât de frumoasă și bună inimă. Mulțumim încă o dată! Al bisericii, oferind din toată inima încă o icoană, pentru că la cât de mult a sprijinit bisericile, cred că are multe icoane acasă, dar îi mai oferim una din partea noastră de la Larga și, domnul primar, din toată inima vă mulțumim că ați organizat acest eveniment cultural pentru satul nostru Larga, pentru biserica noastră. Să știți că ați scos și lacrimi astăzi, dumneavoastră de Corala Armonia, și vă mulțumim din toată inima. Mulțumim! Sărbători fericite și binecuvântate! Mulțumim din toată inima! Mulțumim, domnul primar! Acum o să oferim câte un cadou toți membrilor Coralei din partea noastră a parohiei. O să începem de aici. Și rog pe Părintele Iulian, dacă dorește. Aveți o melodie frumoasă, Fraie Trebuie Popuscat, dacă vă permite timpul, vă rugăm de suflet. Adică nu se știe când vă mai prinde noi în biserică la Larga. De aceea profităm de momentul acesta, iertați-mi îndrăzneala, dar vă rugăm de toată inima, dacă se poate, să ne cântați și melodia aceea care îi ajunge la inimile tuturor.
În mijlocul comunității noastre de la Larga. Mulțumim frumos încă o dată!